Respiri bine? Bravo. Să dau un pic de apă? Îți aduc tata, să facem poza și îți dau imediat. Da, domnule, să suspiciune. Da. Ale, trebuie să ducem intubatul la ce. Acum, uite-le. Doamne, haideți, împingeți-vă în picioare, tare, tare, tare și eu vă ajut. Așa, ne rotim un pic, Ne rotim, ne rotim. fundul jos. Așa. Când aparatul bagă, dumneavoastră trageți aerul, da? Odată cu aparatul, da? Respirăm. Ce saturație are? Ce... Avea 65%, 65% avea pe 15 litri în corp. Vreau pulsoximetru. Din firul albastru. Firul albastru. Tensiune de la domnul un pic. De la domnul? Da, imediat. Că n-avem stabil n-avem. Mă auziți? Auziți? Trebuie intubată, Costi. Mă auziți? Pune trupa de intubație, trebuie intubată, doamnă. Mai încolo dați-mi strikerul. Mulțumesc. Mă auziți? Îi dați doamna aici. Și vreau o branulă. Vă rog frumos o asistentă. Da, vreau să-mi puneți cu ea din 5 mg de legat. 3. Nu 3. 5 trageți-mi, vă rog. 50 mg. Mă auziți? Ea se știe cu vreo problemă de sănătate. Cine a preluat-o? Nu am preluat-o nimeni. I-a venit ambulanța? Știu că e pozitivă. Da, doctor, noi am văzut doar că se desaturat. Cosmin, de unde știu că e pozitiv? Esmeron, îți fac esmeron, îți fac Dar ce tensiune am la ea? Tensiunea? Gata, am dat bunicul. Auzi, viu, pregătim ca să... Laurențiu, dă niște leucoplas. Ce să-i faci? Hai, imediat! Băi, că avem o urgență, bunicul, și veniți. Avem o urgență, Avem o urgență. Acum pe ATI nu este niciun loc, un singur loc pentru domnul. În rest, toți pacienții de aici ar necesita ATI, nu pot urca, nu avem loc. Da, o să vin imediat. Vin imediat în nume 2, da, sigur. O să mă duc în nume 2 să vorbesc la CNCCI pentru niște transferuri. Pentru că pacienții cum stau, uitați, cu prelungire, pentru domnul, nu este un spațiu propice să stăm cu prelungire. Dar minim 7-8 zile au nevoie de ATI. Dar cât sunt aici? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Mai există un ventilator liber aici? Nu mai am prize de oxigen. Îl aduc aici. Îl aduc aici. Ok. Sau nu mai sunt sărci, nu mai există absolut nicio posibilitate să-i punem pe nicăieri. Și adaptăm, putem să-i punem pe scaune, atâta timp cât tolerează să stea pe scaun și are o saturație decentă, o să stea pe scaun. Pacienții gravi o să stea pe pat. Improvizăm așa și îl punem pe cepacul ăla de care spune ea. N-am mai prins până acum o situație de genul ăsta, adică la mine e a 5 ani de rezidențiat, sincer zic, niciodată. Adică am prins să fie cazuri multe, să vină, dar cazurile multe vin, se rezolvă, pleacă acasă sau se internează. Ei, în cazul ăsta deja cazurile vin și staționează aici. Suntem mai rău ca la ATI. De dimineață îmi povesteau fetele de la infirmiere că aveau 60 și ceva de pacienți la masă. Da? 60 și ceva de pacienți la masă. Mai rău ca o secție de terapie. Dar nu se poate. Sunt atât de mulți. Încearcă să nu te mai agiți. Cu cât te agiți mai mult, cu
atât la mic faci. Dar la un moment dat clachezi, pur și simplu. Clachezi pur și simplu, că nu mai poți. Și toți sunt nevaccinați. Toți. Sunteți vaccinați sau nu? Nu mai contez. Ați apucat să vă vaccinați? Nu, Nu? nu. Asta încât conducătorul nu știe și e inconstant pe ceea ce zic. Medicii, aia între ei, nu se mai dăștea ca ingineri. Și atunci aia e logic, da? Când am văzut că și aia vaccinați de 2 ori. Și aia, Și n-ați avut încredere, practic. când să ai încredere când tagma dumneavoastră n-au încredere unii între alții? Și acum v-ați fi dorit să fi fost vaccinați? Nu, Nu? nu, logic vorbim, nu? De 2 zile stau aici. Am făcut cea mai mare prostie a vieții. Care? Că nu mă vaccin. Și acum, acolo. Dar de ce nu v-ați vaccinat? V-a fost... De ce? De ce? De ce? Am întrebat. Influență, ce ne vaccinăm? Noi bătrânii suntem imuni. Greu. Sunt oameni culți care nu și-a dat seama. Am mers pe premiza că am mers singul, alta, doar altă pe din spatele, că nu o fi cum. Rămâneți în poziția asta și respirați pe gură și dați pe nas, nu mai vorbiți. Pe gură, încet și pe nas, da? Nu vă opuneți aparatului, da? Altfel nu avem șanse, dacă nu ne ajutați. Deci știința face o parte, da? Dumneavoastră decideți cum mergem mai departe. Mai spuneți un Tatăl nostru și o să fie bine. Valul este și din cauza inconștienței și lipsei de informare a oamenilor. Domnii politicieni, în mod normal, ar trebui să fie mai expliciți. Da? Și dacă vor binele alegătorilor, să-i sfătuiască să se vaccineze, pentru că e singura cale de a ieși. Eu am 33 de ani de când lucrez. Dar așa ceva ați mai văzut în 33 de ani? Numai la Revoluție. Sunt foarte multe transferuri, simultan cu pacienți primiți, 100 de discuții cu CNCT, răbdare un pic, vă rog. Bunica, trebuie să punem o mască cu care să stai. Ca să nu ajungem la altele mai rele. Ha. Intră aer, gura mare, închide gura acum, trage ca din țigară. Dacă nu se ridică oxigenarea în plământ, să știi că trebuie să spun o măscuță care o să bage aer cu presiune. Nu e intubatul ăla. Nu e intubatul ăla. Nu vrem să ajungem la intubatul ăla. Ăla e rău. Da? E ca infernal, e ca în război, să știți. Eu mă simt ca și cum aș fi pregătită pentru a acționa pe timp de război, sincer. Am văzut că nu vă mai îmbrăcați în combinezoane deja. Din ce motiv? În primul rând că lucrez foarte greu în costume de protecție, adică una e să stai, să zic, pe loc și alta e să lucrezi în el. Suntem vaccinați, am făcut boala,
ne protejăm. Deci asta va fi o realitate de acum încolo. Cum? Pică de unde? Nu, pică pe mine. Ce-a picat ăsta? Pică, ceva inundație. Ia uite, pică, uite-l acolo. Da, hai să mișcăm pacientul de aici. Hai să dăm mai... O să chemăm pe cineva, ai răbdare. Hai să dăm pacientul la o parte, nu? Ia vezi, mă, pică pe el. Păi uite, Cum să-l dai? Nu pică, uite, e aici. Bine, dacă vedem de unde este. Păi nu că vine de sus, noi de unde să pică de la oxigen? Asta bine că nu e priză. Bine să pune din nou. Pune că data aia? E important să Deci ținem trebuie să stați cu ăsta pe cap. masca să muriți. Astfel o să vă băgăm țeavă. Nu e bine. Țeavă pe gât. Trageți aer, nu-mi dați peste mână, vă rog. Trageți aer. Haideți că nu vă taie niciun nas. Trageți aer. Hai că acum, uite, nu-i pe nas, e bine. Nu e bine cu respirația, nu putem să o scoatem. Trageți aer. Matare trebuie să respiri cu ajutorul unui aparat, da? E o mască mare, așa, cu presiuni de oxigen mai mari, trebuie să respiri cu ajutorul ei, da? Uite cum e doamna acolo, da? Trebuie să respiri, trebuie să ne asculți, da? Ca să fii bine, trebuie să ne asculți. Bine? Încercăm un pic să respirăm cu aparatul ăla? Cu masca aia? Hai, facem. Am zis să te liniștești, da? Hai ne liniștim, da? Ai obosit, am înțeles, să dau un pic de apă? Gata, vine oxigen, vine oxigen. Nu mai trageți de ea. Gata, gata. Ne liniștim. Până ne facem bine trebuie să ne liniștim un pic, da? Gata. Imediat, da? Hai să bem un pic de apă și după aia măcar un pic să stai cu masca pe față, bine? Gata, bravo. Gata? Bravo. Și acum stai cu minte, da? Eu o să-ți spun, în jumătate de oră iar îți spun, da? Stai cu minte, Matale, între timp, da? Stai. Bunicu, fii atent, uite-te un pic la mine, că dacă ne chinuim așa, nu se poate. Dar să aduc mască. Care suportă, pune la cine. Rămâneți așa, vă rog, avem și alți pacienți mai grav. E bine așa? Bine. Hai, trageți aer, vă rog eu. Trageți aer. Imediat, aveți puțină răbdare, imediat. Stați un pic. Ai ajuns? Așa, da. Atât? Mai vreți apă? Nu vrei să-ți întreg ventilatorul. Lasă-l, mama, lasă-l. ACPC. Assist control, știi? A, nu, că trebuie să-i dai cu asta, dă-mi în bipal. Un preț. Am înțeles. L-am pus să te ajut cu ceva, Georgiana? Noi nu am încredere, de exemplu, în acest vaccin. De ce? Nu am încredere?
De ce? I-a întrebat. Păi dacă nimeni nu știe de unde vine virusul. Ați atins punctul sensibil. Big Pharma, welcome to our world. Eu consider totuși că schema mea este minunată. Deci crezi că în mare parte cheia este totuși schema? Cheia rămâne la mine, schema. Claritromicina. Absolut, da. Dacă ai un asemenea tratament, nu mai ai de ce să faci vaccin. Este pentru libertatea fiecăruia dintre noi! Mitingul nostru de astăzi este pentru neamul nostru românesc, pentru șansa noastră la viață! Da. Vrei să luăm la valul.